Da, te poți zbura. Băi, s-a coborât, s-a coborât, nu. Da, s-a coborât. E singur. Are sniper, cred. Da, are, se uită. Și am pe masă. Știi ce face, frate? Hai după el. Ba nu. Dă-i tare după el. Ha. Tare, nu tragi de acum, tragi. Dus mașina, mătii. Trage. Vezi. Bă, s-a coborât. Uite-l. Era 2 hituri. Bravo. Am mai sunit. Vezi sudă. Stai să iau mașina. Stai că mor. Sunt pădurea asta, hai să plecăm. Ia vezi dacă are să sniper, că eu are? Nu știu ce dracu se uită așa. Pula mea. Hai, urcă. Plimbă-te până mi se încarcă viața. Deci încolo, în sud. Ce pula mea, mă? Zici că avea sniper. Merg înapoi unde am fost, merg înapoi unde am fost. Da. Bă, să-mi bag pula, ce noroc am avut cu ăsta. Eu credeam că e mașină. Trebuie să mai opresc, să mai mâncar viața. Du-ți aici, în margine și vezi. Să mă rog când te oprești. După lac. Da. Se bate, bă. Mă, nu pot, cred că poți trag până acolo. Îl văd pe ăla. Uite drop-ul, fa, el are sniper. Îl văd pe unul direct în sud-est, stă pe loc. Și-a murit. Și mai e unul după pom în sud-est. Hai și noi că se fac low, Dar nu pe jos. Hai. Stai să-mi dau viață. Nu te du. Uite-l pe ăla după pom. Sunt mulți. O să dau jos. Tragem în asta? Hai. Au plecat. Nu, e ăla după pom și ăsta cu mașina. Hai să mergem la drop să-i... Hai la ăla de după pom. Nu mă, noi doi suntem, restul sunt câte unul. Nu, noi doi suntem în viață, sunt. Echipa. Hai după ăla, ăla e după pom, are sniper. Hai acum, acolo la mașină. Oprește aici, în deal. Nu, vezi, poate mai ieși în spate. Uite. Unde era? Uite-l. E low. I-am dat cap. Bravo, bă. Asta era cu sniper. Da. Sau ăsta mor de aici. Sau ăștia doi morți. Nu, ăla. N-are sniper. Ba, l-au omorât pe asta de aici, care avea. Păi da, poate nu l-a luat. Nici aici nu e atunci. N-are niciunul. Hai cu mașina asta, că mi-e full. Hai că vine gazul. Sui. Hai. De care pula mea are sniper? Uite drop-ul. Hai de pula Hai, mea. mai 3. Stai, că nu ne băgăm. Bate, stai. Zi unde-i safe. Aici e safe. Hai la drop. Nu, mă. Pui mașina și ne... Hai, mă. Mă uit să văd dacă nu stau. Dacă îi zic... Pune mașina să ne merge din... acolo. Au luat cineva, vezi? Da, au luat cineva. Da, a fost sniper. Da, sare morții. Dă-l mă dracu de sniper, acum nu ne mai trebuie să ne dăm tare pe ei. La biserica asta. Wow, fix în lac pică safe-ul, fix aici în marginele. Avem mașina, asta e bine. Uite-l pe ăla după pom, îl vezi? Est-nord-est, de fuge. Est-nord-est? Uite-l. E în lac acum. Unde, mă? În lac, uite-l. Stă pe loc. Aha, îl văd. Sfanina, mătii. I-ai dat cap. I-am dat cap. Și hit i-am dat eu. Opa, în partea altă sniper. În nord. Uite unul sus aici. Uite-l. În nord. E sus aici. Da, știu. Îi dau bait. Am omorât. Mă, uite ăla, tot fuge. Vezi că m-am băgat pe mașină. Mă lasă, mă joc! A, da mașina până. Ăla are sniper. Stai. Da.
Hai, ăsta e după pom aici jos. Stai. Că mai sunt unii cu mașină, stai să-mi dau viață. E unul, dau si. Uite-l, îl văd, fuge. Hai să mergem. Mamă, ce merg gloanțele după el să-mi va pula. Mai fute pe mine. Hai să plecăm, ca să nu mai vină ceva de aici. Baș, Ăsta avea gloanțe de aer. mă dea. Avea, da, uite, și grenade. Și progno din astea. Unde e motorul ăla? Nu mai văd. Ghiozdan militar, n-avea asta, că nu-l văd să-l rup. Nu mai văd pe ăla. Hai, bă, unde te duci? Nu mai pui pe ăla, dar nu știu unde e. El s-a pus după stâncă? Suie și mereu cu aerul. Suie. Stai că ne bate la distanță. Nu. Sunt doi. Să nu ia din spate. Pe ăsta îl batem. Și uite-l pe ăla cu jeepul. Unde? Unde? În față? Era în dreapta, stai să-l pe ăsta unde-i. Ăsta era în sud-vest. Nu știu unde e. După stâncă ceva. Și-l vezi pe ăla cu jeepul? Nu. Uite-l, în stânga. Aha. Zi-mi unde-i safe-ul. E acolo pe... În apă. în apă, da. Hai să găsim pe ăsta. Lasă-l că iese din gaz imediat. Și gazul ăsta e tare. Stăm aici în deal? Că știm pe amândoi. Să fie asta aici. Au jeep-ul? Uite-l pe ăla cu jeepul și ăsta altul nu știu unde-i. Uite-i pe aici și el. Hai, dar nu sta pe loc deloc. Nu sta pe loc. Încolo sunt amândoi. Nu, aici s-a dus în sud-vest. Nu știu unde e dispărut. Vine asta cu jeepul. Uite, vezi în pula mea. I-am dat heal asta? Vezi, s-o ascund. Mamă, ce low e ăsta. Vezi că e în gaz ăsta. E low sau nu e low? Nu știu. E după pod. E 24 HP. Bagă-te la ăsta. Au murit. Ești tu versus ăla. Da. Uite-l. Dar nu cu sniper, cu aia. Nu te prosti. Băgați-i pula în el. Bravo, bă. Vezi, știam că e muistul ăsta undeva. Dar nu m-am gândit că o trecut așa repede stradă. Am crezut că încă e acolo, lângă pomi.